Hei, salutare și bine v-am regăsit la un gameplay cu Amex CDC. Astăzi l-avem pe Nacis Constantin din clanul NF, clanul în care sunt și eu, bineînțeles. De regulă n-aduc gameplay-uri cu alți jucători pe acest canal de foarte mult timp, pentru că, da, nu fac video-uri cum nici să fac cu alții. Dar haideți să vă arăt totuși acest gameplay, pentru că este un joc monstru. Amex CDC este un tank premium francez de tier 7, introdus de vreo 2 patch-uri încoace și mai nou în 8.7 poți să-l cumperi din Tech Tree cu vreo 7200 gold, dacă nu mă înșel, nu mai știu exact, chiar nu mai știu exact care este prețul acestui tank. Am pregătit și un gameplay pentru voi, un review, să vorbim în detaliu despre punctele forte și punctele slabe acestui tank, așa că țineți aproape săptămâna viitoare cel mai probabil. Să revenim la gameplay. Naci se află pe harta Steps, modul Encounter. După cum puteți vedea, toată echipa lui s-a dus pe partea stângă, mai puțin 3 tankuri care au venit și ele la steag. Da, steagul e destul de important pe harta asta, dar nimeni nu o să știe treaba asta vreodată, așa că ce rost are să mai spunem. Spotează un E25, ratează, se grăbește. Ideea că Amex CDC este un tank special din foarte multe puncte de vedere. Are un gun depression foarte bun și aici Nachi se folosește foarte bine de acest lucru, dar armura este practic inexistentă. Ai 30 mm frontal și 20 laterale cu 20 în spate. Sper că iarăși nu mă înșel, asta vă vorbesc din amintiri. Ideea e că în CDC penetrează absolut oricine. Tankul acesta nu are matchmaking preferențial, adică poate să vadă și tankul de tier 10. Și genul acesta de match este match-ul perfect pentru CDC, pe harta perfectă pentru CDC. Orice match în care CDC-ul prinde o hartă în câmp deschis, sau în general orice mediu pe hărțile cu câmp deschis, sunt foarte bune, sunt foarte, foarte bune pentru aceste tankuri. Acum Narcis folosește view range foarte bun al acestui tank, spotează acel KV-3 și 2, ratează, trage un clutch shot, dar destul de greu de nimerit. Și nimerește KV-3-ul. Centurionul nu se arată, îl ratează, îi trage din nou clutch shot Narcis și prinde Shenila. Foarte mare trebuie să se apropie, nu trebuie să-ți primești lovituri cu acest CDC. Ratat de KV-3 am impresia. Și în sfârșit a prins Shenila, centurionul nu a tras. Are timp să mai prindă încă lovituri la Shenila. Și da, foarte bine face, îl ține acolo. Scor este de 1-2. Iese numai cât trebuie, critical hit. Shenila în continuare să fie rămasă distrusă. Și centurionul l-a prins în sfârșit pe Narcis, dar fără damage. Asta trebuie să repare, să dă puțin înapoi cât se poate să îi permite să tragă în acel centurionul, să-l țină în clash. E un tank de tier 8, e un tank destul de periculos centurionul. Și block 544, foarte bună lovitura. Sunt predispuse aceste tankuri la block-uri, la fel și CDC-ul. Și a foarte, foarte, foarte des amoreac. CDC-ul este ca un leopard 1 la tier 8. Asta trebuie să aveți în minte ca stil de gameplay. Foarte ușor a scos acel E25. Scoare de 3-7. What the fuck? Ce fac? Adică, ce face echipa lui? Sincer acum. E2-ul, apare un KV-3, nu-l bag în seamă, e toată latura. Ce frumos, ce peisaj frumos pentru Narcis aici. Se uită în continuare în stânga să vadă dacă E2-ul iese să tragă în el. La spate și E2-ul tocmai a tras. Foarte bine s-a întors să scoată acel KV-3 care v-a înșat, întotdeauna de 122 mm, foarte, foarte periculos. 3 kill-uri pentru Narcis, 5-11 scorul. O mișcare foarte bună dacă vă uitați pe hartă, în sud, acel Tiger 2 tocmai a plecat și dați seama că treaba e căcăcioasă și a plecat de acolo. O mișcare foarte bună care mai încolo să îi spună cuvântul în acest joc. În continuare Panther a dispărut. Foarte bine anticipat aici Narcis, a scos acel Panther. E2 în spate. E2 e un tank destul de troll pentru tier 6, are armură frontală foarte, foarte bună. Case 100, destul de periculos și acel tank rusesc cu 120 mm, pentru că niciodată nu știi cum proiectilul... Oh, n-are turnul de 120 mm acel 100, dar nu e un motiv ca să te expui prea mult la acest tank și 100 îl nimerește. 5 kill-uri pentru Narcis, a rămas Tiger 2 care se întoarce acum la el.
În astfel de situații, când rămâneți 2 sau 3 contra 7 tankuri, cel mai bine este să te reunești cu ceilalți, cu echipierii ai tăi, că împreună aveți mult mai multe șanse decât separat. După cum vă spuneam despre această armură la E2, dar reușiți să-l penetrezi totuși. Ce de ce este un tank de tier 8? Foarte bine din mers îl nimerește. Top Gun tocmai a fost asigurat. 3700 de meci și în momentul ăsta Nages poate să moară liniștit pentru că deja a făcut un meci foarte, foarte bun. Și... dar totuși el nu face acest lucru. Felicitat de colegii săi de... Pluton, v-am spus, din meci. Uf, acum treaba e căcăcioasă. El mai este cu un Tiger 2 în echipă. În echipa adversă mai sunt 1, 2, 3, 4 tankuri de tier 8. Și iată-l și Actigro.8. Foarte periculos. FCM one shot. Veste bună în sfârșit pentru el. Nu stă prea mult să facă emul pentru că nu își permite să stea în câmp deschis. Având în vedere că nu știe unde se află echipa adversă. Adică știe ultima oară unde a fost spotați, dar niciodată nu știu pe unde se întorc, pe unde apar, dacă stau cu țintea primă. Mai ales că el acum e spotat de acest Actigro.8. Este într-o situație foarte, foarte căcăcioasă. Tiger 2 se apropie din ce în ce mai mult de el să-l ajute. Ok, FCM-ul. Auto-aim. Și au lovitură de la Tiger, îl scoate FCM-ul. O mișcare destul de riscantă, dar totuși a meritat. Mai primește o lovitură de la Yak Tiger. Yak Tiger, țineți minte că are un rate of fire foarte, foarte bun. Trage la 4 secunde. Dar mobilitatea... ratat din spate o lovitură. Nu știm de unde a venit, de la ce tank a venit. Și T32, T32 l-a ratat. Tiger 2 scoate acest Yak Tiger 1.8. Nu ar fi fost nevoie, nu chiar nu avea el nevoie de ajutor. Dar Tiger 2 are 1300 HP, Nachis 300, este cam one shot pentru aproape toate tankurile, mai puțin M6-le. T32 în câmp deschis. Greșeală mare din partea lui. Nachis trece pe gold, nu mai risc. 5 HP. V-am spus, orice lovitură intră în acest CDC. De acum Nargis trebuie să joace cu foarte, foarte mare grijă. T32 a ajuns să apropia foarte mult de deal. Și acum T32 este ca la el acasă. Dacă ține în cooldown pe Nargis și pe Tiger 2, îl ignoră pe Nargis. Îi prinde foarte bine o lovitură. Tiger 2 trebuie să treagă și el în T32, dar nu o face. T32 și-a dat seama că este în big shot. S-a retras. Isul avansează în câmp deschis. Ok, Tiger 2 cu 1100 HP. Foarte, foarte mult HP au adversarii. Nu știu ce a făcut echipa lui Narcis în acest match, având în vedere că toată echipa adversă a venit cu full HP. Un SO 100 se arată, prinde foarte bine lovitura. Nu mai schimbă proiectilul pentru un singur tank să tragă cu AP-uri. T32 încearcă să facă, să-i flancheze, dar nu reușește. Mamă, cât de mult s-a expus. Tiger 2, prinde și tu o lovitură, frățioare. Apare SU, îl scoate, 200 HP, one shot. Foarte bine îl termină aici Narcis pe acel S. T32, 9 kill-uri pentru Narcis și al 10-lea kill puls pentru Narcis. Foarte bine jucat, man. 5 HP. Ok, cineva capturează, probabil Tiger 2 s-o fi întors la capturat sau M6-le. Nu știu. Ba nu, M6 le capturează. Tiger 2-ul nu știu dacă l-a spotat. Trage un clutch shot, mai are 4 proiectile gold. Trebuie să le tragă cu foarte mare grijă pentru că situația e foarte, foarte delicată. Dar vedeți că inclusiv M6 dacă dimerește poate să-l scoată. Și după cum puteți vedea, acest tânculeț nu este așa de mic și subtil cât casa. Critică lead în Tiger 2 pentru că de ce nu apecirile n-au... Nu reușește să penetreze oșenilă. Ok, Narcis face un lucru foarte bun. Ia distanță, se folosește de view range-ul bun care l-are acest tank și mai ales că joacă Coded Optics, dar a fost spotat. Și bineînțeles că cei din echipa trebuie să încep să comenteze degeaba. Haters gonna hate, cum se spune. Și foarte bine face Narcis acum. Ia distanță față de adversari. Se pare totuși că M6 le-a încetat să captureze. Nu știm acum pe unde poate să vină.
Știm oricum unde este Tiger 2-ul, vine pe urmele lui. Priviți ce viteză are acest tank. 50 la oră, senzație majoră. Scoate din nou capul să vadă dacă reușește să facturela, să vadă dacă reușește să spoteze acel Tiger 2. Dar nu stă foarte mult, tot timpul e în cover. Are grijă să nu fie spotat sau nimerit. Acum e un joc de a șoarcele și pisica. Cine scoate capul primul la Belito? Nu știm totuși cât HP are acel M6, dar având în vedere ce echipă a avut Narcis în acest match, sigur are full HP, pentru că na. Tot timpul în genul acesta de meciuri, echipa ta se duc. În echipa ta, toți se duc pe un singur flanc, dar mor toți. Eu nu înțeleg cum e posibil treaba. Niciodată am putut să-mi explic. Și joc de, nu știu, atâta timp jocul ăsta și n-am reușit niciodată să-mi dau seama cum e posibil. Numai jocul ăsta să fie în avantaj numeric nu reprezintă un avantaj. Ok, n-ați apropiat de bază. Poate unii dintre voi s-ar fi dus la capturat, dar nu este deloc o idee bună să mergi la capturat pe această hartă. Mai ales în modul encounter, atâta timp cât îți ia foarte, foarte mult timp să capturezi de unul singur. Și odată ce te-ai dus în captură, adversarii deja știu unde ești, pentru că e un singur steag, deci unde poate să fie acel CTC. Așa că Nacis încearcă să facă din nou tura, să vadă dacă Tiger 2-ul nu s-a întors. Nu, Tiger 2 chiar urmărește CDC-ul, impresionant. Cel mai bine adversarii trebuia să fi făcut, trebuia să fi băgat amândoi în captură. Atât Tiger 2 cât și M6, le zic eu. Sau, pentru, de ce? Pentru că astfel Nacis era obligat să întoarcă în bază să decaptureze. Având în vedere că e one shot, ei doar trebuia să-l nimerească o singură dată, intrau peste el și îl scoteau. Dar totuși, și de ce se mișcă destul de bine, destul de repede și ar fi fost oarecum destul de greu. Planul 2 era să rămână împreună. Tiger 2 și M6 trebuie să rămână obligatoriu împreună. Dacă îi prinde în acei separat, îi face praf. Se folosește de distanță, de dealurile de pe această hartă. Încearcă să le taie. Incredibil, M6, 700 HP. Da, normal, aproape full HP, pentru că, da, de ce nu? Nu a fost spotat. Și Tiger 2. Și ei au rămas împreună, băieții. Ok, a schimbat proiectilul. N-avea rost să-i rosească gold-ul pe acel M6. În sfârșit a fost spotat. Narcis, tragi încarcă o dată. Leu, doamne, cum a trecut proiectilul milimetric pe lângă CDC. Ok, încearcă să schimbe unghiul de atac asupra inamicilor. Se folosește tu fiș, destul de greu să fie spotat în situația asta. Trage una. Și nu, n-a fost spotat. Ba da, a fost spotat, a fost spotat. Distanța totuși era destul de mică, sunt doar 168 de metri până la cel Tiger 2. Și CDC-ul este destul de măricel. Ok, a trecut pe gold. Tiger 2 este one shot. O lovitură bună poate să rezolve pe acel Tiger 2. Hai, Narcis. Ok, vede că doar cu pola. Mamă, cum s-a dus proiectilul. Cum s-a dus proiectilul, frate. Narcis mișcă, mișcă. A încercat să prindă lateral, nu a reușit. Tiger 2 ratează. Foarte mare grijă. Bounce! Incredibil. Tiger 2 deja trebuie să fie încărcat. Tiger 2 se bagă peste el. Și îl penetrează. Câta bulănașul. M6-le foarte mare greșeală din partea lui, n-a avansat. Odată cu Tiger 2-ul, a rămas în spate. Ok, are două tufișuri în față. 312. Nu cred că nu a fost spotat Narcis. Foarte bine, 96 HP lasă. Normal că dă bounce pentru că what the fuck, rânăgă. Nu te grăbi, nu te grăbi. Doamne, al doilea bounce. Serios? Tank de tier 8 nu penetrează un tank de tier 6. Așteaptă, să lanseze cu foarte mare grijă. Acum e totul sau nimic. Mai sunt 10 secunde. Narcis avansează. M6, dacă scoate capul în momentul ăsta și prinde o simplă bucățică, îl scoate și la fel și pentru el. 3 secunde. 2, 1. Auto-aim. Bum! Atât. Atât.
Foarte bine jucat, man. Felicitări. Haideți să vă arăt template-urile. Și nu apare aici, nu știu de ce, dar probabil că și-a luat Tace-ul cu High Caliber, Top Gun și Pulse fucking Medal, frate. 8307 de meci. Nu cred că am văzut meci cu CDC-ul în care, nu știu, să fi făcut mai mult de 6000 de meci. Ele poate 6000 și un pic, da, dar 8300, frate, cu totul și cu totul la nivel. Când mi-a spus prima oară că a făcut 8300 de damage, m-am gândit, băi, a prins un meci de tier 10 cu vreo 7 mouse în baza AFK. What the fuck? Să faci asemenea damage la un meci de tier 8 e foarte mult. E foarte, foarte mult. Pentru că toate tankurile... Oricum, foarte bine jucat. 8300 damage cu 12 kill-uri. N-am văzut meci ca asta de foarte mult timp. Tiger 2 foarte bine a jucat și de la din echipă cu 1700 de meci. Și totuși, da, nu înțeleg echipa lui ce s-a întâmplat. În echipa adversă au avut și tankuri și jucători destul de buni, dar nu la fel de buni. Cu 209.000 bani făcuți, 200.000 bani făcuți, 119 mi profit. Având în vedere că a tras 15 proiectile gold, nu toate au nimerit ținta și nu toate au fost cu penetrații și costă 4.900 proiectilul, e un profit destul de frumos. 15 minute și o secundă a durat meciul și totuși a dat victoria și asta contează foarte. Ar fi fost păcat să nu fi câștigat. 54 lovituri trase, 49 nimerite, din care doar 40 au fost cu penetrație. Multe claciaturi. Merită să riști astfel de lovituri ca acesta pentru că ați văzut, are foarte multe proiecte. Dacă erai, de exemplu, în meciul ăsta, în aceeași situație, cu un Type 59, de exemplu, n-ai fi ajuns să faci atâta damage doar dacă, fără să dai foc sau 7 bull-up-uri unul după altul, pentru că Type 59, de exemplu, nu are atât de multe proiectile. Este 6 la fel, nu are la fel de multe proiectile și destul de greu să fi făcut așa de mult damage. Ar fi putut să facă totuși Tank Heavy are alfa mai mare, dar oricum, CDC cu tank e un tank cu totul și cu totul special, e un tank care e foarte, foarte interesant și țineți pe aproape pentru că o să urmezi un review la acest tănculeț foarte, foarte curând. Bun, băieți, atâta pentru voi astăzi, sper că v-a plăcut acest gameplay, mi-a plăcut foarte, foarte mult. Încă o dată felicitări lui Narcis, foarte bine jucat și până data viitoare ne auzim. Toate cele bune! Ciao!